ce ți-ai însoție, mă, că... Bă, tu dacă ai nevoie de bani, trebuie să-mi ceri mie, mă. Nu mai băga tu mâna, mă, să mai ai bar, mă, să mai faci pe dracu stea, mă. Cum adică, mă, 7 milioane? Da, mă, că și dacă-ți cer, tu-mi dai, adică eu sunt prost sau cum? Păi pe ce să-ți dau, bă, să cumperi consolă, de-aia să-ți dau eu ție bani? Păi da, mă, lasă-mă, că am luat-o bine, mă, că e aproape nouă. Bă, tu știi ce înseamnă 1 milion de lei, mă? A? Băi, lasă-mă, mă, în pace, mă. Bă, tu știi când muncesc eu pentru 7 milioane de lei când vrei tu să dai pe consola aia? Și ce, mă, eu nu muncesc sau ce? Ce muncești tu, bă, că toată munca ta pe o lună de zile e 10 lei, nenorocitule care ești? Și când te lasă să faci treabă, faci pe dracu să te ia. Te-am lăsat la teșghea, am ieșit pe minus. Te-am pus să faci treabă pe afară, am ieșit pe minus. Ce muncești tu, bă, că nu înțeleg ce muncești tu mai exact? Ți-ai luat consolă, vrei consolă, păi nu ți-ai luat, mă, acum câteva zile n-ai vrut Xbox sau ce dracu ți-ai luat de nu știu ce model, ne-ai dat 3 milioane pe el? Care 3 milioane ăla de la prelitul? Pe Xbox-ul ăla, pe ăla a dat 6 milioane. Iau, 6 milioane, 6 milioane, auzi ce zice ăsta? Ochelari 3D, ce ți-ai zis? Nu-ți lua, bă, ochelari 3D, că-ți trebuie televizor, panoramă, n-ai ce să faci cu ei. Nu, domne, eu mi-au. După aia veoză, cu proiecție, cu femei dezbrăcate pe tavan, de când a venit curierul și a zis la 2 milioane să-mi cadă plombele, să le și în acolo, mă, să fac infart. Nenorocitule care ești, ți-ai luat cască de soldat german. Ce dracu faci cu casca aia 1.800.000, cască de soldat german îți trebuia ție? Că ți le pun acum cap la coadă, nenorocitule, să vezi ce bani înseamnă ăștia. Că dacă spun o dată Xbox-ul de ăsta aici, că ai dat 6 milioane, hai să nu zice 6 milioane, să pun 3. După aia pune ochelarii 3D, pune vioza aia de 2 milioane, pune casca de 1.800.000 și ce ai mai doar, s-a făcut 15 milioane ca popa. 15 milioane și mai ai o săptămână din luna asta, nenorocitule, 15 milioane. Mă, cum dracu faci tu că tu cheltuiești mai mult decât produci, mă? Cum faci, mă, tu asta? Că eu nu mai pot cu tine așa. De ce faci tu mie, mă, socoteala, mă? Ce, tu nu ți-ai luat blugi? A? Păi mi-am luat blugi ca să-i porn, nenorocitule, că nu mai aveam blugi. Uite-i pe mine, am dat 40 de lei, e pantalonii, pun pe mine. Tu ce faci cu casca de soldat german, mă? O pui fesc în plouă, mă? Zic eu ce faci cu ea. Ia zi, mă, tu ce faci cu ea, că vreau să te întreb, mă. Am văzut o vățindere la revistele alea tale, într-o poză goală, cu încă unul care era gol lângă ea, cu o cască de asta de neamț în cap, știi? Și că așa se uită ăsta la revista acum, cu o cască de aia de neamț în cap, gol, știi? Așa faci, mă? Ce bine? Hai de capul meu, știi cum e? Bă, tu, din momentul ăsta, nu mai ai gata, mă, nu mai ai serviciu, ești dat afară, m-ai înțeles? Nu mai lucrezi aici. Da, mă, mai bine, mă, oricum nici nu mai îmi plăcea serviciul ăsta la cârciumă, da? Ce înseamnă asta, mă, eu toată ziua să muncesc, să spăl pe afară și să dau cu mătura pe aceea? Ai dreptate, Bobiță, tu muncești cel mai mult aici la cârciumă, mă, eu las că am văzut, Dorele, că în ultima vreme te-ai puturoșit, așa dată, nu mai e. Ce te-ai puturoșit, bă, tu vezi cum faci să-mi dai consola înapoi, da? Și uite, bă, du-te și caută servici, bă, băiatule, că nici la mine nu te las, o să dormi în gară, bă. În gară! Ce face, băieții? Bă, Brânzoi, chiar mă întrebam așa, mă, bă, nu știam ce lipsește de aici. Deci mi-o bere. Țara o arde pe comedie și pe canalul nostru de YouTube. Abonează-te și stai cu ochii țintă pe Las Fierbinți.